Fă-ți timp să fii tu. Autor Mariana Buzea Daia. Toată viața, chiar de mică, tu a trebuit să fii cumințică, frumușică și fără să faci prostii, iar pe mama și pe tata trebuia să-i asculți, pe bunicul, pe bunica și pe mult mai mulți. Mi te-ai dus la grădiniță, ascultai educatoarea și apoi, ca școlăriță, ascultai învățătoarea. Ai crescut frumos, mai mare, la școală și la liceu, de profesor, profesoare, tu ai ascultat mereu. Te băga mama în sperieți, să fii prima în tot ce faci, să te ferești de băieți, că la fete sunt voraci. Ești femeie, ești matură, ai job, dar tot trebuie să asculți. Muncești mult, precum un rob, n-ai un șef, ce ai mai mulți. Însă ți-ai găsit iubirea și te crezi eliberată, te subjugă cu privirea și asta e începutul, fată. Căci iubirea nu înseamnă doar fluturii din stomac, viața în doi te condamnă și la lucruri ce nu-ți plac. Ești nevastă, menajeră și femeie de serviciu, femeie de carieră, apoi mamă fără viciu. Ești și noră și cumnată, ești full-time bucătăreasă, de casă preocupată și o să fii și croitoreasă. Pe stradă și la serviciu, să nu uiți să fii o doamnă, în dormitor, un deliciu, să fii soțul te îndeamnă. Dragoste, așa să fie, ca o cafea fără caimac, fugi-te în bucătărie că ea trece prin stomac. Ea spune acum, stop, filmul ăsta e la final, refuză în el să joci personajul secundar. Mama, tata și bărbatul, copiii și șefii toți vor vedea că filmul e altul și din rol să ieși tu poți. Ia-ți o pauză, cafeaua și vezi filmul preferat, întinde-te pe sofaua ce mereu ai aspirat. Ia-ți o carte și citește sau aleargă dacă vrei, astăzi te dedici doar ție, azi nu-i vorba despre ei. Du-te și fă-te frumoasă la un coafor sau spa, nu uita, ești prețioasă, fugi de grabă, nu mai sta. Umple viața unde-i goluri, viața ta nu-i impromptu. Astăzi ți-ai ieșit din roluri, astăzi ai fost simplu tu.